Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem mesaje. Bun, a început citirea. Avem aici preotul, femeia, văduva. Da, uite, poate să fie și un sfat, da, pe care îl ceri de la o femeie matură, este o femeie cu experiență de viață, poate să fie un părinte sau o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Ce mai văd aici este că te afli într-un moment în care te ocupi foarte mult și de partea profesională. E ca și cum ești pasionat de așa ceva sau îți pui sufletul acolo. Dar ce mai văd este că ești într-un moment în care parcă vrei să faci pace cu trecutul, vrei să vindești ceva ce ai pierdut în trecut, ceva ce sufletul tău a simțit foarte puternic, da? Ceva ce te-a durut, ceva ce ai pierdut. Dar preotul aici mi arată că tu ești într-o perioadă în care ești protejat, ești într-o perioadă în care văd că dai dovadă de înțelepciune față de oamenii din jur și mai mult decât atât te afli într-o perioadă în care tu vezi lucrurile mult mai clar. Pentru tine avem cartea aceasta, da, a relației. Pentru tine, uite, poate să fie și un moment în care intri în contact cu o persoană dragăție, poate ai o relație, da, sau poate discuți cu cineva, ești la început de drum, dar ce mai văd eu aici este că ești într-o perioadă în care fie îți dorești foarte mult o relație, fie ai un cuplu în jurul tău care te influențează foarte mult, cum ar fi niște prieteni, părinții, oameni din jur. Hai să vedem despre ce este vorba. Bun, e cineva, uite, poate e partenerul care e gata să te ajute cu ceva anume, da? Poate să fie și cineva care ți este alături într-un moment complicat. Este într-un moment în care fie te simți blocat, fie este o perioadă în care nu știi ce să faci. Ce mai văd aici este o relație de cuplu în care unul dintre parteneri tot încearcă să ofere celuilalt diferite lucruri tocmai pentru a rezolva problema. Avem boală și petrecerea. Poate să fie și o perioadă în care te simți puțin lipsit de energie, deși ai parte de succes, deși ai parte de lucruri bune. Consolare, deci e cineva aici care îți oferă consolare, e cineva care îți oferă alinare. Pentru tine, da, pentru casa ta, avem gelozia, deci poate să fie o persoană geloasă, poate să fie cineva care te urmărește. De asemenea, ce mai văd aici este faptul că poate ești într-o perioadă în care în familia ta, în casa ta, cineva este mai gelos, cineva vrea să știe de toate. Scrisoare, melancolie și Constanța, deci poate e cineva care îți dă o veste, da? Îți dă o veste cum că e trist, e tristă, poate e cineva care are o tristețe în suflet de mult timp, da? Sau are ceva să-ți spună de foarte mult timp. Avem hoțul, femeia și banii. Deci poate să fie și o persoană aici care se concentrează pe partea materială a vieții, dar mai poate să fie, în unele cazuri, și cineva care se uită foarte mult spre banii tăi, spre stabilitatea ta. Atenție la un hoț, la o hoață. Doctor și femeia în vârstă. Parcă e cineva aici care încearcă să-ți vindece sufletul, să te ajute, poate cu niște sfaturi. În curând avem pierdere, deci în curând văd aici o discuție pe care o ai cu cineva, fie în legătură cu o pierdere pe care persoana aceasta o are, fie poate să fie și un risc pe care cineva și-l asumă. Avem copilul și plăcerea în curând.
Deci poate să fie o veste care apare, fie legată de un copil, fie legată de o persoană dragă. Poate avea legătură și cu o persoană care e mai imatură din fire. Avem așa, o femeie tânără, da? Și negocierea. Deci poate e cineva care vrea să negocieze cu tine sau cineva care vrea să te convingă de un anumit lucru. Poate să fie și o discuție legată de bani, dar pentru unii parcă e cineva aici care încearcă să te convingă neapărat de un anumit lucru. În viitor avem soldatul, în viitor văd o persoană hotărâtă, sigură pe ea. E o persoană care fie poartă uniformă, fie este o persoană care e de încredere, are un program foarte bine pus la punct și tot cartea asta poate să însemne și o persoană care știe foarte bine ce își dorește, este o persoană asumată, sigură pe ea. Unii poate aveți legătură cu o instituție de stat sau cu o instituție publică. Avem îndrăgostitul, da, și cineva care se eliberează. Poate să fie o persoană care îți dă o veste oficială, este o veste cum că s-a eliberat de un proiect, de o situație complicată. Și călătorie, deci e cineva care vrea să facă o călătorie către tine sau e cineva care își dorește să se apropie de tine. Este o persoană care trece prin niște probleme mari din punct de vedere emoțional, să știi. Și avem surpriză. Deci aici în viitor e clar că tu vei avea o surpriză foarte frumoasă de la o persoană dragă ție. Sau o surpriză de la o persoană cu uniformă. Da? Doar că văd aici o falsitate a cuiva. Poate e o falsitate legată de o femeie sau o falsitate legată de o responsabilitate. Adică omul ăsta e sincer, vrea să-și asume ceva, doar că se folosește și de anumite tehnici. De viitor cineva te poate invita la o masă, te poate invita să faceți ceva undeva. Dar ce mai văd eu e un noroc. Da? Un noroc aici mare care fie ține de un examen, fie este un noroc mare care ține de bani. Ce nu știi tu, casă, deci tu nu știi ceva despre casa ta sau despre familia ta, poate nu știi ceva legat de o instituție publică. Hai să vedem ce nu știi tu. Falsitate, deci tu nu știi aici că e o persoană falsă în jurul tău, da? E o persoană care e falsă în legătură cu ideea de casă, de familie. Avem falsitate, fidelitate și gânduri. Deci e cineva care, nu știu, se gândește pe de o parte la fidelitatea cuiva, pe de altă parte se gândește la falsitatea cuiva. Poate e o persoană care încearcă să-și dea seama ce își dorește cu adevărat sufletul său. Dar pe de altă parte poate să fie și cineva care e puțin disperat aici și nu știe cum să acționeze. Speranță, cadou, căsătorie, prieten și părere de rău. Poate tu nu știi aici că, nu știu, unei persoane îi pare rău, da, pentru, nu știu, că a mințit, pentru că n-a fost sinceră. Sau poate e un prieten de-al tău sau o prietenă care are niște probleme în casă, în familie și poate nu-ți spune. Hai să vedem despre ce e vorba, ce spune și oracolul meu. Tu nu știi aici despre niște blocaje, niște piedici pe care cineva le are în legătură cu niște acte pentru o casă sau în legătură cu niște acte legate de o instituție. Dar e un blocaj aici, clar. Și avem bani mulți, cunoștințe noi, cineva dorește să te revadă, dragoste sinceră și invitație. Avem aici. O surpriză, prieten sincer, să nu disperi. Ce nu știi tu aici e că e un prieten de-al tău, da, care vrea să-ți facă o surpriză, poate vrea să-ți spună despre această problemă sau poate să fie vorba despre o persoană care
se gândește să dea dovadă de sinceritate față de tine. Și avem bărbat, boală și bani. Ei, poate e cineva care are probleme cu banii. Da? Persoana asta poate avea probleme cu banii și atunci poate să nu-ți spună. Să fie mai secretos, mai secretoasă. Pe neașteptate avem văduvul. Pe neașteptate o veste de la o persoană matură. Poate să fie o persoană care a pierdut ceva la viața sa. Fie o relație, o casă, pe cineva anume, o afacere, un loc de muncă. Dar mai poate să însemne aici și o legătură cu trecutul. Pe neașteptate e cineva căruia, uite, îi pare rău pentru ceva ce a pierdut. Și avem moarte, mesaj, iubire și soldatul. Pe neașteptate, da, eu cred că e cineva aici foarte hotărât care apare în viața ta. Este o persoană care fie ți-a făcut rău în trecut sau te-a făcut să suferi, dar ideea este că pe neașteptate afli despre cineva din jurul tău care trece printr-o transformare, printr-o pierdere, printr-un sfârșit. Dar omul ăsta e foarte hotărât. Da? E foarte hotărât. Pe neașteptate, noutăți plăcute, realizarea dorințelor, lacrimi și întâlnire. Deci pe neașteptate, uite, tu te vezi cu omul ăsta și el se destăinuie în fața ta și îți spune niște vorbe, da? Niște vorbe care, știu eu, vin din suflet. Deci omul ăsta se poate plânge la tine sau chiar poate plânge la propriu. Că uite, avem cineva care dorește să te revadă cu dragoste sinceră. Da, deci pe neașteptate cineva dorește să te revadă. Ce o să te mire? Un cadou pe care îl primești. Sau poate să însemne și o surpriză care apare la o zi mare, o zi sfântă. Ce o să te mire poate să fie o bucurie pentru tine, ceva ce îți vine în ajutor. Bărbatul și inamica. Ce o să te mire aici? Uite, poate să fie ceva legat de un bărbat și o femeie. Da? E un bărbat foarte sigur pe el, dar cineva care îți povestește, da, despre o problemă pe care o are cu o inamică, cu o femeie din viața sa. Și avem noroc, bani. Deci ce o să te surprindă aici e un bărbat care este victorios dintr-o situație. Sau cineva care rezolvă o situație financiară. Cineva care se află într-o așteptare. Inamicul. Deci o să te surprindă, poate o situație veche care nu ți-a plăcut, care, știu eu, te-a supărat și care, uite că se rezolvă. Ce o să te mire? Musafiri, petrecere, amiciție, pierdere, pagubă și ești lăudat, onorat. Deci ce o să te mire pe tine aici sunt niște musafiri care apar la o zi mare, o zi sfântă. E cineva care îți povestește despre o pagubă, despre o pierdere, doar că în toată povestea aceasta tu ești lăudat, ești onorat, ești bine dintr-o situație. Ce o să te mire? Ia să vedem. Căsătorie, relație, cununie, bucurie de departe. Deci poate să fie aici o veste bună legată de un drum lung sau o veste bună legată de partea de străinătate. Dar e o bucurie mare aici care apare și care cred eu că are legătură cu un inamic vechi. Sau cu o persoană pe care nu o agrezi. Sau cu o situație care nu-ți place. Hai să vedem ce spune și oracolul ăsta. Succes, mândrie, ceva ascuns, ceva valoros și înțelepciune. Surpriza are legătură cu cineva care acționează în secret tocmai pentru a reuși să se elibereze dintr-o situație.
Hai să vedem. Avem moștenire, bani, bărbat, casă, relocare, mesaj surpriză și dorință. Deci, surpriza aici are legătură cu cineva care e foarte sigur pe el și știe foarte, foarte bine ce își dorește. Cineva care îți dă o veste cu surpriză. Și îți poate spune un secret sau poate să găsească o soluție la o situație complicată. De asta zic că poate e un prieten, poate e un coleg, e cineva din jurul tău. Separare, a venit timpul să te separi. Avem copil, iubirea ta începe să fie afectată de către un copil. Și aici fie este vorba despre faptul că cineva se concentrează prea mult pe copil, fie poate avea legătură și cu imaturitatea cuiva. Cartea asta poate să însemne și o nouă persoană sau o persoană mai tânără. Și apoi avem sentimente romantice și lună de miere. Da? Bucură-te de timpul petrecut împreună. Și avem lasă-ți prietenii să te ajute. Cere și acceptă ajutor de la ceilalți. Poate să fie cineva care te invită undeva și vrea să aveți o discuție ca între prieteni. Sau poate într-un moment special, da? Cum ar fi o zi de sărbătoare, o zi de naștere, este o zi în care poate ai tu un eveniment mare, fix atunci primești ajutor de la un prieten. Da? Ești ghidat, ești ajutat. Hai să vedem ce spune și oracolul meu. Noroc, inițiala U, non-culoarea negru cu mesajul întuneric, sincer, viitor îndepărtat, cine, iar apoi avem elementul apă cu mesajul realizarea dorințelor. Gelozie în spatele tău, inițiala C, te caută, deci cineva care te caută și care e gelos. Zodia Rac, mesajul casă, familie, prezent, trăire, ce o să te mire, trezirea sufletului. Deci e cineva care, nu știu, poate conștientizează aici că pierde ceva, poate conștientizează că e cazul să acționeze, da? Este o persoană poate geloasă. Elementul foc, casă străină, maro, elementul lemn, iubire, chakra 4, în curând reușită, bărbat tânăr, luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești. Deci în curând aici e clar că tu vei avea parte de o reușită. Sau e un prieten, e cineva care îți spune că uite am rezolvat o problemă, au ieșit lucrurile bune. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată sau prin bărbatul ăsta poți să realizezi ceva. Da? Poate îți dă un sfat, poate te prietenești cu omul ăla. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.